intrat în Bulgaria, prima ieșire din țară cu rulota, în formulă completă. N-avem niște copii foarte cuminți. Am ajuns la Seven Lakes Camping după un drum de 7-8 ore prin Bulgaria. Drumul către camping este retras și era beznă, ne temeam că este închis, dar am reușit să intrăm cu bine, am parcat și ne-am plimbat puțin prin complex. Și este prima dată când campăm într-un camping organizat. Acum mă duc la baie și la duș și mă simt ca în tabără. Foarte curat, aici este toaleta și în partea cealaltă dușul. Este prima dimineață când am plecat, am oprit în Bulgaria la Seven Lakes Camping. Suntem într-o vale înconjurați de munți. Vladimir se pregătește să ridice drona. Și mami face omletă, iar Putin ne păzește. Locul în care ne aflăm, Seven Lakes Camping, se află la baza munților Rila, la 470 de km de București și aproximativ 300 de km de Halkidiki. Capitala Sofia este la o oră distanță de aici. Priveliștea din camping este superbă, facilitățile foarte moderne, au loc de joacă pentru copii, piscină, restaurant, liniște și aer curat, iar prețul este foarte accesibil. Pe noi, 4 persoane și un câine, ne-a costat 50 de euro pe noapte. Este o idee foarte bună pentru tranzit când mergeți spre Grecia, dar poate chiar și pentru o vacanță în natură. Ne-a plăcut foarte mult. Este ora de machiaj acum, ne facem frumoase ca să plecăm la drum. Da, și cățelul nostru latră pentru că este supărat că au ieșit afară și Vladimir și tati și el a fost lăsat cu noi. Pentru că ei au puțină treabă și cățelul nostru își dorește să se ducă și el să se plimbe. Da? Da. Surpriza neașteptată a complexului. Chiar nu ne așteptam să găsim piscine cu apă termală. Wow! Prima lecție de not cu frățiorul ei. Haide că până la final poate vei ști să noți, iubita mea. Hai, stai în picioare. Apa este fierbinte, este așa de bine. Da. Afară nu este extraordinar de cald. Ok, am plecat înspre Halkidiki. În seara asta am dormit, aseară am dormit la Seven Lakes Camping și de dimineață
piscină cu apă termală. Și după aia am mers în parc și am făcut parcurs, că au și parcuri acolo. Cât a spălat tati autorulota și a golit-o de chestii. Și după aia i-a băgat apă, la curent a fost conectat toată noaptea. Și acum Luna se joacă, tocmai ce a mâncat. Și apoi o să merg, nu ne-am luat încă camping. Și vedem ce găsim acolo. Suntem spontani. Wow, ce coadă! Din păcate. Doar că tu poți să te ridici. Ai frâși la volanță cu coada de pe ei. Mai că beneficiile vieții cu rulota sunt că atunci când stai în coadă, mănânci prânzul, speli vase, te întinzi puțin în pat. Nu face domnul acum. Mașina pe mișcare și noi stăm în picioare. Vine prânzul. Ok, bună ziua, unde vreți să vă ducem? Mergea să vă duceți la culată. Ok. Bun, am plecat. Cât ne costă? 1000 de lei. Lăsați cu ea pe jos. Luna, tu ce faci, mama? Un microfon. Ba, tu ești cu bebe al tău? Conduce bine Vladimir. Tati? Da? Conduce bine Vladimir? Da. Îți place cum conduce? Conduc bine? Mai cu viteză vrea să zică. Tati, e neutru, poți să accelerezi? Da, dar nu stăm motor. Deci poți să accelerezi? Da. Să știu. Asta accelerezi. Wow. E spune wow. Mă, Mamă, ce se pricepe, Vladimir. Am vist accelerație. Haideți, fiecare la locul lui. Dar stai în braț și asta-i frână. Schimbăm șoferii. Da, ce iau eu. Gata. Mai ai ceva de zi? Zi, ma. Zi, wow. Spune, wow. ma. Ca și mâine. Acum merg înăuntru. Zi, wow. Bravo. Haideți. Bun, 1000 de lei. Bate palma. Trecem granița. Bifăm a doua țară în afara României. Cu autorulota. Exact. Călătorim la final de luna iunie, când concediile deja au început, așa că suntem norocoși că am intrat în Schengen și că ne bucurăm de o vamă liberă. Și am dat. I-am dat. Luna se împrospătează. Băi, nu trebuie să fii curat în seară, nu. Corect. Ținând cont că avem mașina echipată cu apă, cu tot ce trebuie, probabil că în seara asta vom alege wild camping. Dormim undeva unde ni se pare drăguț să oprim. Și eu personal aștept cu nerăbdare o masă plină de pește, salată grecească, tzatziki. Nu știu ce părere au restul despre asta. Bună dimineața, dintr-o altă locație drăguță, nu știu să zic de unde, acolo unde a oprit tati cu intuiția lui. Mama. Wow, ce frumos. Suntem aici. Aici, ok. Și s-a pește. Facem cafea și vorbim mai târziu.
Dacă vă întrebați cum arată căsuța noastră de 10 zile, cam așa arată. Aici este dormitorul. Ne-am bucurat de foarte multe view-uri frumoase pe aceste geamuri dimineața. Au obloane, poate fi beznă totală, există și trapă pentru a aerisi noaptea. Dulăpioarele securizate în care Vladimir a aranjat hainele, așa că nu vi le pot arăta. Cabine de duș. Toaletă și o chiuvețică. Bucătăria în care cu drag gătim dimineața. Și sufrageria, respectiv locul de condus. Iar sus există un pat retractabil în care au dormit pe rând Mario, Vladimir, în funcție de preferințe. Aici mai avem un spațiu adițional de depozitare, bineînțeles frigiderul. Am plecat din prima locație și ne-am plimbat spontan, am admirat brațul Cassandra și am mers într-o locație aleasă de Vladimir pentru a mânca ceva bun. Așa arată fericirea supremă. Nu ai pancake. Nu? Tu ai crepes, ai comandat crepes. Crepe. Care înseamnă tot clătite. Ce? Tot clătite înseamnă. Da, pancake sunt clătite canadiene. Nu. Americane. Și pancake-urile sunt mult mai bune. Același lucru, iubire. Și prietena noastră a achiziționat acum. Și a doua prietena noastră. Bună! Și le zdrobim puțin. Cum poate să arate o zi de vacanță mai bine decât shopping, clătite, înghețată și niciun plan pentru diseară? S-a transferat. Doar că ce are tata e mai sănătos pentru tine. Transferul a fost făcut. Cu succes. Da. Succes să urle. Cum poate mânca mama așa ceva fără mine? E bună, Luna? Da. Da. Mai vrei? Nu mai vrei? Gata, nu? Ce? Mamă! Ce aveți, domnul Vladimir, aici? Legume? Da! Legume și fructe. Uite, mai fructe. Partea mea preferată din zi, când cumpărăm produse locale. Când știu că va veni seara și ne vom relaxa în rulotă și vom mânca niște bunătăți. După o plimbare relaxantă, am plecat la drum să vedem unde vom înnopta. Ne plimbăm și oprim acolo unde ne place și unde vedem semne de camping interesant. Unde suntem? În al doilea camping, în Sitonia. Hai să vedem ce face Vladimir. E pregătit de plajă? Salut! Unde mergi, Luna? Unde te duci? Unde te duci? Ba. La ba? Marele avantaj al acestui camping este plaja. Este o plajă întinsă cu multe atracții pentru copii, precum sporturi nautice și plimbări cu barca. Ne-am bălăcit în apa caldă la apus și am fost foarte fericiți când am ajuns și am găsit asta. Campingul este foarte mare, este ca un parc uriaș cu locuri pentru campat, dar și cu rulote și bungalouri de închiriat pentru o perioadă lungă de timp. Se pot închiria biciclete, există restaurant cu loc de joacă pentru copii. Diferența față de Seven Lakes este că băile și toaletele nu sunt atât de curate, fiind foarte aglomerat.
Costul a fost de 50 de euro pe noapte pentru toți 4 plus câine. Mergem să popăm? Unde vrei să mergem? Ne plimbăm? Cheamă-l! Spune-i vino! Vino! Spune-i vino! Spune, vino! Băi brânzat-o! Băi brânzat-o, mică! Mergem la restaurant? Luna? Ți-e foame? Da! Un hal. Eu le-am băgat direct în gură. Da. Ce la tine arată? Ia stai steluțele. Aceasta a fost aventura noastră până acum, primele 3 nopți cu rulota, cu 2 copii și un câine, hoinărind prin Bulgaria și Grecia, descoperind spontan locuri noi și frumoase și bucurându-ne de ce ne oferă fiecare zi. Așteptăm un like sau un share dacă v-a plăcut și subscribe pentru a vedea cum ne-am continuat aventura.